Stau, cum stai? Ce? Nu, o să-i faci vele acum. Păi tu, dă-mă predau! Ce fură și eu? Mă zic, da, mă, tu dai. Am zis, dă-mă, să-ți dau, dă-mă. 5-5, mă, 6 la pula. Sau 1. Nu te mai aici, sau? Da. 4. Bă, dar tu te-ai... 2. Tot doi, mă, morți, mătii. Hai că zice că mă doară mâna în pula mea. 33. 2-1. Hai, doar de să-mi bat pula, mămica. 2-1. 4-3. 4-3. Păi acum când vede că filmează acum pas, imediat, alea. Opa, 1. 2, 4-3. 5-3. Bă, tu te-ai încris. 4-4. 4-2. Bine, dacă nu filmează, dacă îl filmează, dă direct eu. Hai, mă doar despre bă, taci și mine. 4. Hai, 5. Da. Are mâna groasă în pula. Ia, mă, băga mea și pula. 4-3. Hai, mă! Ce, mai joci? Nu mai joc în proiect. Bă, păi tu bă, ce mi-ai dat 10 De la dat, Păi n-arăt tu pe ăsta, mă, mi-a căzut pielea în pula mea. Dacă nu mă drag. Hai, ți-a căzut pula. Hai, băga, te-ai buraca, că tu ești. Hai, Harry, facem la doi. Ia. Dacă mă tahale, ca să nu pot din prima mă joci. Joacă ursul. 5-4, Johnny Ungu. Să-ți dau. Dai, mă. Eu îți dau? Eu lasă-i cam. Ia dă-te mult, stop. Intră-le în mână. 2-3 la 1. 2-3-1. 2 la 1. Dar nu trebuie să ai mă, că tu ești câștigător. 5-3. Dă un guru, bă! 1-1, Tot dublă de ea! bă, dă-mi sau primul, că... Mai dădeam 1-1. Știu, mă, ce-a bunică meu. 6-6. Ia, mă, unguri! Dă-i că e unguri, dă-i! Hai! Măi, că de-asta mă mai poate. Băi, ce nu voi? Așa, mă, 6-6. Ce bă, mă, să-mi bută zară, nu l-am neapăt tablu zară. Ia, mai dai o pulă. 2-2. 4-4.